Bună ziua, lume! Eu sunt Cătă și astăzi o să jucăm al doilea episod din Survivor în Minecraft. Deci să începem. Avem cam negură pe aici. Să mergem să minăm. Aici? Oh, bun, am găsit cărbune. Dați. Sper că merge cu târnăcopul, da, de lemn. Să luăm puțin cărbuni ca să ne facem torțe. Pentru că nu avem lumină în casă. Sunt cam mulți cărbuni aici. Oh, chiar mulți. Bine, asta este foarte simplu de știut. Că în orice mină se găsesc mulți cărbuni într-un loc, zic. Bun, am găsit o altă mină și era și un scheletron. Sper să nu ne fi văzut să ne atace. Ops. Ah! Wow, ce ne-nimerise scheletronul. Cred că aici trebuie să astupăm, dar nu acum. Acum mergem să fac... Am găsit un zombie și un scheletron. Wow. Cred că o să fac... să-ți sparg pe aici ca să umblu în cufăr și în masa de craft. Ca să nu ne omoare. Trebuie un băț, 2 lemne, nu, de fapt luăm un stec. Spargem ca să intrăm la masa de craft. Bun. Avem sabia, deci putem să-i atacăm acum. Dar mai întâi să facem torțe. Ups. Trebuie așa. Acum să astupăm aici și să mergem să-i atacăm. Wow, 2 scheletoni. Troni. Am greșit. Wow, am luat un arc întreg. Și câteva săgeți. Ca să avem lumină, voi pune pe tot acest zid. Perete mai bine. Și aici la fel. Acum avem casa luminată. Bun. Așa. Acum aici avem. Ups. Vom merge după pietruială. Și se face noapte. Mai întâi să ne culcăm. Asta ne trebuie și torțe. Sper să nu ne dea iarăși acolo. Nu ne-a dat, deci nu suntem nevoiți ca să mutăm patul. Bun, să mergem la minat. Iau de aici puțină pietruială. Pentru a ne face sabie și pickaxe. Ca să minăm mai multe lucruri. Se sparge cam greu cu pickaxe-ul acesta. Nu contează.
Măcar avem un pickaxe ca să spargem. Acum și aici. Am strâns puțină pietruială, dar cred că o să ne ajungă pentru câteva iteme. Mi s-a spart pickaxe-ul. Wow, un Enderman și un Creeper. De ce arată patul așa urât? Tot așa arată. Lasă. Îl lăsăm așa. Stați. Să ne facem o sabie. Bun, avem o sabie de piatră. Și acum două pickaxe ca să ne ajungă. Am făcut și un aciment. Aud un zombie. Pitic. Nu contează. Mergem în explorare. Deșertul vom explora. Nu acum. După cum se vede, am lag din cauza că filmez. Dar nu contează. Au. Ai. De unde am picat? Bine, eu speram să cad în acel pom, dar n-am căzut. Au. Arș. Wow, am găsit un templu. Sper să găsim ceva bun. Pietruială. Piatră, de fapt. Nu pietruială. Mai bine cobor pe aici, că poate pic pe lângă, pe acolo. Ai. Cum ajung eu jos? Iau niște lână. Poate voi ajunge așa jos. Nu, aia ne-a picat. Am 5, dar tot nu ne ajunge. Dacă ne aruncăm, vă dați seama și voi că voi muri. Avem 8. De fapt 10 cu aceasta. Pe asta albastru, nu știu dacă putem să luăm. Nu. Bine că nu se activează pressure plate-ul de la lână. Deci, să spargem și această bucată, că nu putem să trecem. Așa. Nu știu dacă mai putem să urcăm apoi. Așa. 5 gold. Iron. Bun. Luăm și cuferele, poate vom avea nevoie de ele. Așa, spargem și cufărul acesta și cred că mai am unul de spart. Da.
Și acesta și acum. Să luăm TNT-urile. Aud niște zombi. Ce repede se sparg TNT-urile. Am ajuns și aici. Acum să urcăm în sus. Am ajuns și aici. Nu cred că o să ne ajungă toată lumea. Aba ne-a ajuns. Ne-a mai și rămas. O voi folosi ca să ajung aici. Ca să pot să ies pe aici. Nu știu de ce am urcat, dar... Wow, cum acela a luat foc. Merg până acolo, poate e lavă pe jos. A, da, era lavă. Și pomul era plasat exact lângă ea. Deci cred că pe aici am venit. Să urcăm la loc sus pentru a mânca ceva. Nu mai avem hunger. Hop. Uite-ne casa. Nu mai pot să alerg. Avem 10 gold și 14 iron. Nu cred că o să-mi ajungă... Ba, de fapt mi-a ajuns 2 bucăți de carne. Vom merge pe aici. Cred că aici se termină. Bun, lume, și cam atât a fost și cu episodul de astăzi. Eu am fost Cătă. Bye, bye!